Disney Junior prezintă un moment magic cu doctorița Plușica. La Spitalul Jucăriilor, Plușica își învață echipa cum să pună diagnostice impresionante. Să fii foarte atent și vei găsi indicii, dar răspunsul nu vine imediat, să știi. Vei încerca, nu te lăsa, răspunsul vei afla. Cercetează până găsești cauza problemelor să poți să oprești. Pune-te-o cap la cap și vei ști la orice vale tratamentul. Să punem un diagnostic, un diagnostic, să punem un diagnostic. Oh, am de făcut o operație. Eu zic să luați o pauză și exersă mai târziu. Vreți să mergem la palatul de cei al persicutei? Poate un cei dansant ne va înveseli pe toți. Ar fi bine. Sigur. Scuzați-mă. Persicuțo, te simți bine? Nu mă opresc din dușec. Auziți? S-ar putea să fie o problemă cu persicuța. Suntem studenți la medicină și trebuie să punem un diagnostic. Are dreptate. Să nu uităm ce ne-a învățat Plușica. Trebuie să punem întrebări potrivite și să căutăm indicii. Ai și alte simptome în afară de tuse? Semn niște mâncărimi foarte ciudate în gât. Și de când tușești așa? De când a venit gorila Gloria. Îmi amintesc. A spus că vrea să se răcurească cu un ceai. După ce a făcut casele de nisip pe plaja nisipoasă. Gloria era plină de nisip când a ajuns la spital. Dacă nisipul din părul Gloriei a ajuns în gâtul piersicuței. Și asta o face să tușească. Pot spune a pentru mine? A... Da, se pare că ai nisip acolo. Piersicuță, avem un diagnostic. Ai un caz de tuse tuzulită nisip-nisipită. Ce pot să fac? Uite, apa o să te ajute să speli nisipul intrat în gât. Cum e acum? E mult mai bine. Grozav! Acum să mergem la Plușica. Iese din operație și îți poate face un control. Ați pus diagnosticul corect. Piersicuță, clătește-ți gâtul cu puțină apă. Ar trebui să spele orice fir de nisip rămas acolo. Mersi, Plușica, acum mă simt mult mai bine. Mulțumesc și vouă. Nu aș fi știut ce să fac dacă nu mi-ați fi pus un diagnostic. Jucăriile Plușicăi au ascultat și au învățat. Și astfel au mai făcut un pas în cariera lor medicală. Nu ratați un alt moment magic și puteți urmări doctorița Plușica la Disney Junior.